încep să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, dar jur că am adormit tânăr. Cât de clar îmi amintesc, cât de mult visam să cresc. Acum nu mulțumesc, vreau să mai copilăresc măcar o zi. Cât de multe s-au schimbat și puștanul de altă dată acum a devenit bărbat. Dar anii trec, la fel de rapid oricine-i fi. Până mai ieri, toți prietenii mei parcă erau copii. Ne țineam doar de prostii aproape în fiecare zi. Azi îmi râde sufletul că-i văd cu propriilor copii. Alții bagă muncă zi și noapte, rate, mii de probleme în spate. Banii n-ajung, 7 din 7 încep să apară firele albe, primele riduri, tic-tac, inimă ce iubești. Dulce copilărie, astăzi unde ești? Tic-tac, ani trec, ne schimbă. Încet, încep să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, dar jur că m-a adormit tânăr. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Cineva să oprească ceasul, să bat pasul pe loc, că trec cei mai frumoși ani și nu se mai întorc. Am o vârstă acum, încerc să fiu fericit, că povestea nimănui n-are repeat, eu promit. Dar mi-e dor de zilele în care habar n-aveam, nu înțelegeam că viața bate filmul fiecare an. Dar mi-e dor de zilele în care eram neînfricat, credeam că o să salvez într-o zi lumea mascat. Dar cine credea că timpul trece? Tic-tac, tic-tac, am adormit copil naiv și m-am trezit bărbat. Și că m-am maturizat, acum pot să înțeleg ce simt, că am visele contra cost și drumul vieții contra timp. Tic-tac, ani trec, ne schimbă. Încet, încep să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, dar jur că m-a adormit tânăr. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Anii trec și ei ne schimbă. Anii trec și ei ne schimbă. Cine e omul din oglindă? N-oglindă, anii trec și ei ne schimbă. Anii trec și ei ne schimbă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, jur că m-a adormit tânăr. Tic-tac, ani trec, ne schimbă. Încet, încep să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, dar jur că m-a adormit tânăr. Cât de clar îmi amintesc, cât de mult visam să cresc. Acum nu mulțumesc, vreau să mai copilăresc măcar o zi. Cât de multe s-au schimbat și puștanul de altă dată acum a devenit bărbat. Dar anii trec, la fel de rapid oricine-i fi. Până mai ieri, toți prietenii mei parcă erau copii. Ne țineam doar de prostii aproape în fiecare zi. Azi îmi râde sufletul că-i văd cu propriilor copii. Alții bagă muncă zi și noapte, rate, mii de probleme în spate. Banii n-ajung, 7 din 7 încep să apară firele albe, primele riduri, tic-tac, inimă ce iubești. Dulce copilărie, astăzi unde ești? Tic-tac, ani trec,
să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân, dar jur că m-a dormit tânăr. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Tic-tac, cineva să-l oprească. Cineva să oprească ceasul, să bat pasul pe loc, că trec cei mai frumoși ani și nu se mai întorc. Am o vârstă acum, încerc să fiu fericit, că povestea nimănui n-are repeat, eu promit. Dar mi-e dor de zilele în care habar n-aveam, nu înțelegeam că viața bate filmul fiecare an. Dar mi-e dor de zilele în care eram neînfricat, credeam că o să salvez într-o zi lumea mascat. Dar cine credea că timpul trece tic-tac, tic-tac? Că am adormit copil naiv și m-am trezit bărbat, ci că m-am maturizat, acum pot să înțeleg ce simt, că am visele contra cost și drumul vieții. Gata, am dat drumul. Dar vedeți ușor să nu mă faceți pe mine fleașcă. Nu! Încet, încet să nu mai recunosc omul din oglindă. Tic-tac, atâtea amintiri se adună și m-am trezit bătrân.